Bun găsit, dragilor! Bine ați revenit în bucătăria familiei mele. Eu sunt Simona și astăzi pregătim o rețetă simplă și delicioasă de paste cu nucă, pezmet și zahăr. Este o rețetă care mie mi-aduce aminte de copilărie. Bunica mea o pregătea adesea în posturi. Nu este o rețetă pentru care avem nevoie de cantități de ingrediente, ci le facem în funcție de preferințele noastre. Pentru început am pus la fiert apă și când apa a început să fiarbă am adăugat pastele. Vom fierbe pastele, iar când acestea sunt fierte, le vom pune într-o sită, le vom strecura și le vom clăti. Într-o tigaie adăugăm ulei, punem pezmet, nucă și zahăr. Puteți să adăugați și puțină scorțișoară dacă vă doriți. Vom amesteca să evităm să se prindă pezmetul sau să se ardă. Va trebui să stăm și să amestecăm în continuu. Dacă nu ați încercat până acum această rețetă, trebuie să o încercați. Vă asigur că este super delicioasă. Așteptăm părerile voastre în secțiunea de comentarii. Dacă vă place ce postăm și doriți să ne susțineți, o puteți face evaluând acest video, distribuindu-l pe rețelele de socializare și abonându-vă canalului nostru de YouTube. Toate astea sunt gratuite pentru voi, iar pe noi ne motivează să creăm și alte rețete noi. Punem pastele într-un vas, peste paste vom adăuga pezmetul prăjit și amestecăm. Atât de simplu a fost totul. Priviți cât de bine arată pastele noastre cu pezmet, nucă și zahăr. Și vă asigur că sunt super delicioase. Copiilor le plac tare mult aceste paste. Iar pentru noi, clar, au gustul copilăriei. Noi vă dorim poftă bună, iar până data viitoare, rămâneți cu bine, dragilor! Pupici, pa, pa!